Să mergem într-o căutare, trebuie să găsim foile. Hai, Mihail, ai grijă la Slenderman. Da? Da. Bine, hai să căutăm. Mi se pare că am găsit prima foaie. Avem una. Mihail caută foi. Imediat. Am găsit două. Nu mai sunt foaie. Oare un... Slenderman! Am scăpat. Am găsit o foaie. Bine. Mihail, vino la mine. Vezi numele? Nu. Te-am pierdut. Am găsit o foaie. Hai, Mihail, ai găsit o foaie? Dă-mi 1000 dacă ai găsit. Am găsit două. Dă-mi-le, avem 4 așa. Așa avem 4. Slenderman! Cred că am văzut în sign. Ce scrie aici? Văcal. Mi-e frică. Mihail. Ce înțigăsătură a fost? Ce mai speriat! Că mă bag în speriet. Slenderman! Ce se întâmplă? Eu nu mai găsesc foi. Mie nu s-a descarcat. Din păcate eu am murit. M-a prins Slenderman. Da, cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a făcut, ne vedem data viitoare continuarea. Asta a fost o parodie, așa. Primul episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa. Și stați să îl vedeți pe Mihail. Ia intră Mihail pe mapa mea. Așa, ia uitați Mihail, aici am pus noi capcanele. Pentru Mihail. Aici sunt capcanele Mihail. Ia, Mihail, hai vină ca să te cunoască lumea. Hai că intrăm. Nu-i merge, o zis. Dacă îi merge, bine. Dacă îi merge, și mai bine. Ia uitați-l pe Mihail. Și lui-i frică. Lui-i frică joace Slenderman. Să apară pe YouTube. Lui-i frică să apară pe YouTube. Vă dați seama. E frică să apară pe YouTube. Spune ceva, mă. Hello, eu sunt Mihail. Spune, mă, spune. Spune ce. Mihail e un fel de Alice. În țara fricoșilor. Mihail. În țara youtuberilor. Slenderman după tine. Da. Cam atât a fost un episod. L-ați văzut și Mihail fricosul care e frică să apară pe YouTube. Și o să-l punem. Cam atât a fost acest episod. Lăsați like și ne revedem data viitoare cu continuarea la Slenderman. Pa, pa.